sau pe Weserberger Einstein, cuvânt nemțesc. A lua de la cineva ce nu îi aparține. Please, you have no right to. Didn't you hear what I said? It's a deliver. Gather 'em up. Eleva pe nemțesc Einstein. And I had to gather them up and then hand them over. By then, there were 7 glass marbles among them. Dirty bastard. O salutare, prieteni, așa că What time is it, Chile? n-a vrut nimeni să Good God. comenteze ce a zis Orban atunci la años, ai noștri mari parlamentari n-au vrut să comenteze, omul n-a zis nimic rău. Era vorba că europenii, mai ales nemții, vor să ia gazul pe care ei o luat cu banii lor și o depozitat și ca să împarte cu alții. Și a zis ăsta Orban că știți ca în filme, zice ca în filmul Băieții de la strada Pal, de la Moro, și ăsta este un fel de Einstein, că era vorba de film pentru copii și nu numai. Am găsit traducere și cu sincron, minimum în 15 limbi sau 20 de limbi, în românește n-am găsit, sigur, că noi suntem ca niște dinozauri veriți cu OZD-ul, bun, nu-i problemă. Aici este vorba de o, cum se spune, o sintagmă este traducere pe românește în carte, este Băieții de pe strada Pal. În toată Europa a fost lectură obligatoriu pentru copii, nu numai pentru copii, este și pentru părinți era lucru ca să învețe ceva. Așa, era acolo ceată de copii care se jucau de-a războiul, după primul război mondial, în anii 35-36 sărăcie. Da, acolo și Einstein, o zis ăla când a luat de la băiatul ăla mic bilele, că Einstein înseamnă de a confisca, de a lua cineva, de la cineva ceva ce nu-ți aparține. Și noi asta pățim de 100 de ani, că tot ni se ia zilnic ceea ce ne aparține. Și acum iar vor să ia. Acum vor să ne ia și viața, și oxigenul și totul ne ia alții. Mai ales americanii și a lui oameni, aici globaliștii. Și nimeni de mari politicieni care secui au fost și s-au dezis de secui și acum sunt mari maghiari de Transilvania, ei nu vor să comenteze. Păi uite că eu comentez. Omul n-a zis nimic rău, tot ce a zis trecutul, prezentul și viitorul ce va fi a Europei și doare la ai noștri, doare adevărul. Și din televizor și văd că iese la ai noștri, iese spumă de gură, că cum omul a venit aici și de ce așa ceva pronunță despre libertate și ce va urma sărăcie din cauza la globaliști și neomarxiști și fasciștii care conduc astăzi Europa. Bun, și să nu iasă spuma din gură că nu aveți cultură generală. Dacă nu știți, omul a zis încă ceva, că e rasist, că o zis că e rasist, că a pronunțat omul că noi nu suntem aici în Est Europa, nu suntem nație amestecată. Adică și o prescris că noi, dacă ne amestecăm între noi ca creștini, dar nu ne-am amestecat cu turcii, au fost aici 300 de ani, la români au fost 600 de ani, nu ne-am amestecat. Nu am schimbat religia musulmană, nu avem nimic cu musulmanii, stă ei bine acasă la ei, să nu ne amestecăm cu ei, nici nu vrem. Nu ne amestecăm nici cu africanii, că nu sunt creștini, care sunt creștini să stea acasă la ei, noi nu mergem la ei, ei să nu vină la noi. Asta este. Nu, că toată lumea știe că și în Ungaria sunt mulți care sunt sloveni, cehi care s-au amestecat cu maghiari de acolo, sunt sârbi care s-au amestecat și în România cei în Banat nu sunt sârbi, care s-au amestecat și cu maghiarii și cu românii.
sau în Turcia și acolo. Nu sunt lipoveni care sunt amestecați. Sunt. Sau cu romii. Și maghiarii și românii toți s-au amestecat cu romii, nu zicem cu țigani, dar acum nu e voie să spui așa că l-ați numit romi. Nu știu de poate că erau romani, au venit din Roma. Bun, nu este problema noastră și doare la București, doare adevărul. Păi să nu doare, măi. Și din păcate văd pe ea cum e Bacbuțeanca și nu știu care e de acolo, care mereu ia problema de minoritate și ne confundă pe noi cu ăia mari noștri lideri, care noi nu avem nimic comun cu ei, s-au dezis de noi. Au ajuns la putere cu securiștii voștri, că și tatelor la ăștia și părinții lor au fost securiști. Așa. Trebuie mai răsfăit acolo înainte de 90. Nu sunt de acord cu nimeni. Eu am făcut armată în 87 și erau colegi, erau români, tătari, turci, macedonezi, erau din București bulgari, din Fenetari. Zice Zoli acolo toți sunt bulgari, numai că s-au românizat. No, că zice că, să știi că Bucureștiul nu a fost acolo Bucur cu Ciobanul, că a fost bulgărești că era târg a bulgarilor. Nu? O să vin eu cu o poveste mai încolo și cu argumente. Așa. Și acum, dacă a dat Dumnezeu să trăim noi 30 sau 40 de felii de naționalități aici în țara asta de 50 de bani, de care sunt și conducătorul nostru, că omul e așa cum e conducătorul lui. Atunci noi vrem să trăim în pace, să trăim în frăție, dar aici nu se poate, că aici, dacă a venit Orban aici și a zis ceva, păi de ce n-a dus acasă la el în Ungaria? Păi eu așa știu că străbunicii lui sunt din Ardeal, din Secuime sunt. Omul a venit la pământul străbunicilor în Secuime, chiar dacă doar e așa este, mă. E așa. Și eu nu dezic de om, și el a fost prostii, a făcut, dar politica lui e foarte bună. Și măcar știe să spune adevărul. Sperăm nu ajunge ca ăla de la Wikileaks, că o zis de la american adevărul și o luat pușcărie 178 de ani, mi se pare, că o zis adevărul. Că americanii au bombardat acolo niște sate amărite și au murit sute de mii de civili, au murit, sau milioane. Acolo, la arabi. Nu știu ce am căutat și noi acolo cu bani soldați noștri. Ce căutam noi acolo? Ce? Vroiam și noi petrol de la ei? Petrolul pentru americani, nu pentru voi, mă. În fine, nu are cultură generală, cel care spune povestea la televizor. Nici măcar Gagica, care spune știrile, am trecut, am văzut la ProTV că au căzut de la o furtună copacii pe mașini și au zis că au venit oamenii primăriei și au tăiat lemnele de pe căzute cu drujba. E motoferăstrău este. Drujba este ăla care a fost adus de la ruși, primul motoferăstrău adus de la ruși în România, anii, cred că 60. Era unul mai mare, zicea, era Ulan și celălalt era Drujba. Dar înseamnă prietenie, adică ei au tăiat copacii cu prietenia. Vedeți că dacă nu ai cultură generală, să nu te bagi acolo la televizor, mă. Faci de râs toată țara. Și aici am văzut că ăla vorbea la atunci, face să apar 3 golani, că să facă acolo cir și vine și miliția să caută droguri, nu știu ce, ca să facă acolo, că nu știu ce incident. Dar ați văzut că ăia 3 n-au fost bătuți. La 3 secunde dacă mergeau la București, nu știu ce pancardă, chiar nostru București, să vezi ce bătaie luau. Dar noi nu-l batem, mă, nu-l batem, că îl bate Dumnezeu destul omul. Omul e bătut de Dumnezeu, dacă tu, da, ai tu bărbățea să mergi între 10.000 de oameni, 3 inși, dar tu ai dus acolo din cauza că știai că secuii sunt mai așa, nu te bate, măi, nu te bate. Cel mai rău caz dă cu piciorul, măi, nu pune mâna pe tine, că nu murdărește mâna cu tine cu oameni de jeguri, măi. Așa că eu nu mă dezic de om,
Omul a spus adevărul și numai adevărul. Și el știe mai multe ce urmează și o și zis ce urmează. Acolo, dacă găsiți, este și cu traducere. Ca să vedeți că omul n-are este mic rău. O zis ce nu vă zic ăștia de la televizor, de la noi găsim niște trădători și niște căcați. No, salutare băieții, atât am vrut să vă transmit.